Bună seara, domnule Pavlovici. Bună seara. Nu ne-am mai văzut de foarte mult timp, drept pentru care încercăm să reînladăm legăturile dintre RoPress, Timoc Press și comunitatea românilor din Timoc. În perspectiva alegerilor pentru Consiliurile Naționale ale Minorităților, în calitate de militant pentru apărarea drepturilor minorităților, cum catalogați eșecul alegerilor? Mă refer aici la minoritatea vla, român. Dacă mă întrebați pe mine, eu pot să spun la primul loc că e o lege foarte proastă. Așa ceva nu puteți să găsesc niciunde, ceva aproape este Ungaria și prin așa lege nu poate să se rezolve problemele minorităților. Mai vedem și am văzut din campania electorală și am văzut după alegeri rezultatele ce a făcut și cum, ce consiliu avem acum. Putem să spunem că nicio minoritate nu e mulțumită cu alegeri. Sunt niște alegeri făcute așa cum a vrut cineva care conduce statul și e făcută pentru interesul partidului politic național de Sârbești, dar nu pentru minorități. Practic mi-ați răspuns pe jumătate la următoarea întrebare. În ce măsură rezultatul alegerilor a fost influențat de autoritățile sărbe? Dacă Consiliul al Românilor, cum spun ei aici, cum pot să spun eu, al românilor de la Serbia, din Nord-Est, trebuie să știm, dacă vorbim despre asta minoritate, despre asta popor, în Serbia avem un popor românesc, din păcate, două comunități, două minorități. Avem un popor românesc și așa și se numește, români, din Voivodina. La sudul Serbiei, la sudul Dunării, Serbia de Nord-Est, avem iar poporul românesc și unii îl numesc, dacă vorbim despre sârbi, sârbi îl numesc vlahi, vlasi, cum se zice în limba sârbă, o majoritate mai mare din comunitatea românilor spune în limba lor maternă, în limba română spune români. Și noi ailanți care ne vedem români, cum vă vedem și pe voi în România, cum vedem și pe ailanți în Republica Moldova, vedem și românii din Voivodina, noi zicem la toți români, dacă vreți să spunem în limba literală și așa cum se vorbește. Normal că în grai putem să ne numim cum vrem. Oficial trebuie să fim români. Din păcate, statul sârbesc a văzut o minoritate separat, a văzut un popor care nu are legătură cu România și prin oamenii lor, prin partidul lor, ca toată lumea știe acum că campania a condus-o partidul din guvern, socialiștii, democrați și ailanți, și ăia oamenii acum și conduce Consiliul. Conducerea, o să spunem, lista unde a fost aia ce a condus până acum asta Consiliul, acum sunt în opoziție. A trecut cu 7, a rămas cu 5 membri și putem să spunem că e o opoziție slabă, nu o opoziție tare, din 23 cu 7 sau 5. În aceste condiții putem găsi vinovați și pentru acest eșec și în rândul comunității românești? Da, vinovați sunt decât în rândul comunității și problema este poporul românilor. Eu personal nu m-am interesat de așa alegeri, că prin legea sârbească nu spune că directorii putem numai prin Consiliu. Directorii trebuie să le dea statul sârbesc, dar nu spune că poate numai prin Consiliu. Eu cred că putem și altfel să facem. Scopul meu este să avem minoritatea românilor cunoscută și să avem ca și alte staturi vecine aici, cum este și în România, cum este și în Croația, acolo unde sunt cei mai mulți sârbi, să avem automatic
deputați la Parlament, să avem să se știe și la Consiliul Local, ne trebuie să avem și consilieri, și limba oficial, și normal să avem, să avem și școli în limba maternă, și medii, dar buget de ajutor și păstrarea, cultura și tradiția trebuie să are toate organizații care sunt registrate și care se ocupă cu poporul, așa cum spune și legea. Consiliul poate să fie numai unul singur dintre alea. Dacă vorbim despre asta, Consiliul, normal că cineva a fost naiv. Cum am fost eu naiv în 2005 și în 2006, când am făcut Federația Română și după aia Consiliul Română sau Vlahilor, cum cunoaștei lanț, am făcut o greșeală mare și am văzut că am greșit și am vrut să ne vorbim acum, să ieșim la lege cu un Consiliu și românii din Voivodina pentru un Consiliu, pentru un Consiliu, românii din Voivodina și românii în Timoc, din păcat nu m-a înțeles nimeni. Ei a gândit că sunt tari și mari și a făcut lista lor, din 9 liste cât au avut românii la sudul Dunării, că spunem 9 liste pentru Consiliul Vlahilor, să nu spun că este unii care nu se simte că sunt români. Mai multe voturi a căpătat lista care a condus-o fost vicepreședinte, prim vicepreședinte al Consiliului Românilor din Timoc, Dr. Petre Balașević. Ale lante liste s-au unit toate și el singur n-a putut să facă nimic. Spun după aia, mai l-a lăsat doi membri. L-au trădat? Păi eu nu știu de l-a trădat. Eu gândesc că a știut că sunt trădători, numai ce a fost el naiv că i-a pus pe listă. Dar să fi întrebat pe cineva, poate i-ar fi spus să știe și el, dar nu... Nu trebuie să vezi părinte după când ai cu capul părinte, trebuie să o vezi înainte. Cred că greșeala de la noi de aici, spun. Eu am greșit în 2005 și în 2006, colegii mei au greșit în 2010 și așa o să treacă generație după generație, toți are greșelile lor. Ar fi bine când cineva și-a spunea că a greșit. Mi se pare că așa ce-a greșit în 2010 încă n-a văzut că a greșit, mie mi-a trebuit 5 ani să văd că a greșit. La această dată există organizații, sub orice formă ar fi acestea, care să militeze pentru aplicarea și respectarea drepturilor minorităților românești în Serbia? Din păcate, nu. Acum avem o situație foarte grea în Serbia. Nu numai în Timoc, aici la sudul Dunării, dacă știm că e împărțită comunitatea românilor din Serbia, așa se numește organizația, nu mă gândesc la comunitate, numai așa se numește organizația, care are două orbi, ultimul președinte și acum un vicepreședinte al lui care a făcut o adunare și spune că el nou președinte și acum avem două arpi. Statul, din păcate, acum nu ne cunoaște pe niciunul. În organizația aia avem români împărțiți. Avem români împărțiți între comunitatea românilor de Serbia și Consiliul Românilor din Novi Sad, din Voivodina. Înțelegem că sunt românii în Voivodina foarte împărțiți. Dacă vorbim că în Timoc, aici la Serbia din Nord-Est, avem mai multe comunități. Unii spune că sunt vlahi și vlahi n-au nicio legătură cu românii și cu Serbia, este un popor separat. Unii spune că sunt vlahi români, aia tot una sinonimie. Ai de trei spune că sunt români și nu știe ce e aia vlahi. Aici putem să vedem că până unii se ceartă, Helanț câștigă. Câștigă statul. Cum câștigă statul? Păi câștigă statul că dacă ar fi cunoscut aia cu tărărici, le-a dus fost Consiliul din Timoc, că să fie limba maternă, limba română, atunci a trebuit să dea bani și ajutor să se deschidă școli, cum și-a spus că vrea să facă școli în limba română, să deschidă medii, presă, să păstreze obiceiul și tradiții, care este tot o tradiție și obicei la toți românii din Serbia. Acum vedem că iasă o istorie nouă,
făcut un consiliu nou, care a făcut o declarație, care cunoaște o istorie nouă, o tradiție nouă, obicei nou, care a pus că limba de comunicare e limba sârbă, până stabilizează limba vlahă. Cred că aici fiecare lider, așa cum cineva îi numește lider, gândește că istoria începe de la el. Așa ce conduce consiliul, acum gândește că istoria începe de la ei și ea acum trezește poporul și spune că ei sunt vlah și așa mai departe. Așa ce conduce statul, gândește că istoria începe de la ei și ea găsește niște minorități noi în Serbia. Noi avem acum egipciani, avem mașcali, avem bunierți, avem vlahi și așa mai departe. Foarte interesant. Le spun, aia merge pe sufletul lor. Ce e bun? E bun că suntem așa cum suntem în tranziție și este alegere și este o democrație și toate alegerile pe cineva șterge. Cred că cum i-a șters pe aia, care mai știu că îl șterge pe Slobodan Milošević, care 10 ani a fost în război, nu numai cu fost republice din Iugoslavia, numai și cu NATO. Așa îi șterge și pe așa de acum care îi conduce statul. Istoria și alegerile îi șterge, așa îi șterge și pe aceștia care conduce organizațiile astea ce merge pe un drum strâmb. Și cred că o să rămân de aia care știe ce lucrează și știe scopul lor este să păstreze poporul, să păstreze limba și o fi odată să se sară și rămâne în Serbia limba lor oficială, apoi rămâne să majoritate și să o păstreze prin școli, prin medii, prin obiceiuri și tradiții, așa cum spune legea sârbească. Nimic mai mult decât ce scrie în lege. În aceste... Nici mai puțin. În aceste condiții, cum vedeți recensământul? Avem o situație foarte grea. Dacă avem două consiliuri și cred că consiliul din Novi Sad, din Voivodina, pentru românii din Voivodina o să se pregătească să se declare toți românii, români, cred că și așa din comunitate, dacă se întâmplă țâța aceea e. În Timoc este altceva. Pe o parte, poporul e nedeșteptat, needucat, nu știe la ce organizație să se zăute. Organizațiile, haide, eu cred că ăștia ce conduce acum Consiliul Vlah, dacă îi spune că sunt vlah și vlahii sunt așa cum spun ei, cred că și o invita pe comunitatea aia unde sunt ei să se declare că sunt vlahii. Cred că și ăștia-i lanți care se ocupă și spune că sunt vlahii români, o sinonimie. Cred că și cât am aflat iar, mesajul lor este să se declare care cum vrea normal, dar să are grijă că sunt vlah și nu știu, la doilea pas pe urma o vedea când se trezesc și când se declară că sunt vlah, o vedea ce o face. Se-mi pare că în Timoc nu avem nicio organizație care să invite comunitatea să se declare și români. Ia cineva acum, cât am aflat, să pregătește să se facă prima organizație a românilor, este toată Serbia, Serbia în Timoc. Care o făcea o campanie, cum în 2010, cât se vede din presă, că nimic oficial încă n-a ajuns, deci se mântă o să fie octombrie, nu o să fie acum april, cum a spus, și cred că cu ajutorul tărămamii să facă o campanie, nu știu ce, numai să meargă în toate comuni, toate orașele, 19.000 locuiesc în România, să se întâlnească acolo cu comunitatea din zonă și dacă poate să intre la un mediu local, să spună despre legea sârbească, să spună că nu e nicio problemă dacă vă declarați așa cum a fost strămoșii voștri, părinții voștri și cum voi să simțiți voi la primul loc. E aceea să fie problema, dacă știm că este o prigoană mare în Serbia, acum nu e niciun român care a condus sau conduce o organizație românească, vlahovască și așa mai departe, afară din așa din Consiliu, care sunt, pot să spun, securiști și care sunt membri la Partidul Național Sârbesc și care nu au niciun interes pentru minoritate, numai aia face pentru voturi politici și pentru, că așa le-a spus cineva de la guvern, ai lansă în toți niște procesuri. Și ăștia în Voivodină,
Și liderii la aceste două ori pe ce vorbim despre comunitate au niște procesuri. Dacă nu spunem aici că toți și la fost Consiliu și la Partidul Democrat al Românilor din Serbia și la ONG-uri, toți sunt acum niște procesuri în Serbia. Dacă spun că la un proces din Požarevac, numai dintr-un sat, sunt 50 de persoane invitate să fie martori. Ne-a găsit că ei nu s-a declarat că sunt vlari, dar cineva i-a scris că sunt vlari. Și gândiți că ei mă iasă acum la răsământ să spună că sunt vlari sau români. Păi nu mă iasă sărași să spună nici că sunt sârbi. Ea le spune, scrieți ce vreți voi. Noi așa spunem, ce vreți voi, noi așa să fie. Într-un sat, până acum noi știm că sunt 50 de martori invitați la proces. Dar nu e normal, nu e proces, puteți să vedeți cu 50 de martori. E aici nu că e 50, aici sunt 100 de martori, dar 50 numai dintr-un sat. Știu că avocatul la Comitetul pentru Dreptul Omului este un proces acolo. Aia este ceva ce istoria n-a mai văzut. Aia puteți să vedeți acum numai prin, poate prin Rusia, cu cecenii, este așa, eu pot să spun că la așa nivel a ajuns acum sârbii cu românii în Timoca, în ce să fac. Dar nu face sârbii, da? Nu mai face, face politicieni și securiștii și politiști. Aia fac, nu face, nu pot să spun că vine sârbilor asta ce se întâmplă la români aici. Asta este la primul loc problemul face românii sârbizați și politicienii care au numai interes. Voturi, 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 că s-au puterii să poată fure. Practic să înțeleg din ceea ce îmi spuneți că statul sârb, prin organele la abilitate, acționează pentru intimidarea celor care au avut curaj. Da. Da. Clar, astăzi, în secolul 21. Mulțumesc. Mulțumesc.